The Amazing Channel. Invitație la teatru radiofonic. Cuibul de piatră de Hela Voligiochi. Adaptare radiofonică de Ștefan Tita. În vecinătatea satului Hiame din Finlanda se află o moșie stăpânită din generație în generație de aceeași familie. Departe de vuietul orașului, viața e aspră pe această moșie. Stăpânii ei s-au născut și au trăit în conacul de pe stânga Niscavuori. În acest cuib de piatră e atotputernică legea interesului meschin, egoist. Acela care a îndrăznit să o înfrunte năzuind spre fericire s-a prăbușit cu aripile frânte. Și totuși mereu s-a găsit cineva să o înfrunte. Acum, în conacul de obicei cufundat în tăcere, s-a adunat lume multă. Se sărbătorește onomastica bătrânii stăpâne. Au venit să o felicite și să petreacă un ceas, două împreună, pastorul Frederic cu soția lui, doctorul și farmacistul din comună, stăpâna Martila. Firește, nu lipsesc nici membrii familiei. Arne, fiul cel mic al stăpânii, agronom, Marta, soția lui, și Analiza, sora lui, studentă la Helsinki. Mai e de față și Sandra Marianen, o femeie de pe moșie cu ochiul ager și limba ascuțită. Sally, slujitoare la conac, cu o tavă plină cu cești de cafea și prăjituri, servește oaspeții. Unii se află în jurul sărbătoritei, unde discută grav și liniștit, iar bărbații, într-o cameră alăturată, petrec în lege. Sally? Da, doamnă. Servește pe doamna pastor cu prăjituri și cafea. Mulțumesc, mulțumesc, doamna Marta. Mai este timp. Domnule pastor. Da, doamnă. Luați, vă rog, prăjituri. Mulțumesc, am mai luat stimată sărbătorită. Sănătatea stăpânii Scavori! Ura, ura! Bărbații s-au pus pe chef în camera de alături. Da. Pe noua învățătoare, ați văzut-o? N-a venit încă pe la dumneavoastră? Nu, doamnă pastor. Am invitat-o astăzi și pe ea. Da. Prietenă cu fiica mea, Ana, din universitate. Da. Eu n-am văzut-o încă, dar se zice că e frumoasă. Oh, e foarte frumoasă. Și Arne a lăudat-o când a adus-o de la gara. Arne al nostru se pricepe. Nu e așa, Ana? La ce, Marta? La frumusețe. N-ai știut? Cel puțin experiența lui n-o dovedește. Ana, în societate copiii tac. Bine. Sunt nevoită să părăsesc această societate. Mă duc la alături. Ia te uită la ea. Așa se schimbă toți acolo la Helsinki. Capitala, universitatea. E adevărat că noua noastră frumusețe, învățătoarea, a venit direct de la Helsinki? Da. Da. E fica lui Algren, care era profesor de naturale. Sărmanul a murit. Soțul meu, Frederic, l-a cunoscut destul de bine în tinerețe. Da, da, da. Se vede că nu prea era bogat profesorul acela. Altfel nu ar fi făcut-o învățătoare. Ce să facă și ea? Pensia maică-sa e cam mică și vremurile sunt grele. Dragă Frederic, după câte mi-aduc aminte, nici soția profesorului nu era în tinerețe prea serioasă. Da, da, te spuneau multe pe seama ei. Lumea e mare. Parcă poți să-i știi pe toți. Am auzit că e foarte sociabilă învățătoarea asta. Se poate. În orice caz, Ana și Arne se duc destul de des la școală. Chiar prea des. Ea trebuie să fie. Așa, da? Simola s-a oferit să treacă pe la ea și să o aduc aici. Sandra, treci la fereastră. Ei sunt? Ei?
Domnul Simola și cu învățătoarea? Ce pereche poate fi? Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua, stăpână! Bine ai venit, Simola! Mamă dragă, ia-t-o pe Ilona, cea despre care se vorbește atât. Dați-mi voie să vă felicit, doamnă Niscavori. Mulțumesc și bine ai venit la noi. Dar ține minte, domnișoară, eu nu sunt doamnă, ci stăpână. Așa se spune la noi. Asta e chiar mai bine. Doamna Niscavori e dumnea ei, nora mea Marta. Faceți cunoștință. Îmi pare bine. La fel. Ah, da, iată că și domnița a ieșit în întâmpinare. Cred că pe ei cunoști, da. Eu, ca doctor, vindic oameni. Iar el îi otrăvește. E farmacist. Bine ați venit, domnișoară, la Niscavuri. Bună ziua, domnule Arne. Domnișoară? Poftiți cu noi alături, în singura oază de la Discavori, unde îți poți potoli setea. Umblați cu un singur cercel, e o modă nouă. Și ce mai cerce? Cu briliante. Când veneam încoace cu domnul Simola... Diavolul ăsta de Simola și reușit să bătătorească drumul care duce la școală. Vă previn, domnișoară, să fiți prudentă. Nu vă urcați în sania stăpânului Simola. Nu rezistă nici o fată. E periculos? Veniți, domnișoară, în singura oază din Discavore. Voi veni mai târziu, deocamdată rămân aici. Vă așteptăm. Hai, farmacistului, să continuăm petrecerea. Du-te, farmacistul și-o trebește. Cum v-au plăcut satul și școala noastră? Școala e așezată într-un loc foarte frumos. Da. Cum stați cu locuința? V-ați instalat? Da, doamnă Marta. Locuiesc chiar la școală. Mi s-a dat o cameră destul de bună la etajul al doilea. Și m-am aranjat aproape confortabil. Da? Ați venit tocmai la vreme. Învățătoarea care a fost înaintea dumneavoastră era sufletul tuturor activităților obștești. Era secretara societății Marta și membra comisiei pentru apărarea copiilor. Nu era oare și în conducerea Uniunii Lota? Ba da. Făcea parte și din Uniunea de Femei a Partidului de Coaliție. Era până și casiera societății Scutecului. Vai de mine, ce multilaterală! Și eu care n-am mai văzut Scutec de când eram în Scutece. Pe mine, asta este o muncă excepțional de serioasă și de importantă. Mai bine să lăsăm aceste lucruri în grija Domnului, da, Dumnezeului nostru. El singur. Da. Dragă Frederic, doamna Marta a spus că vrea să ne arate covoarele lucrate de ea. Plăcere. Lucrează foarte frumos și știu că îți place foarte mult. Să mergem atunci. Domnișoară învățătoare, mi se pare că și la Helsinki covoarele vechi sunt acum la modă. Nu vă interesează? Mă interesează totul aici, doamnă Marta. Nu mai plictisi și tu cu covoarele tale. Ana. Ți-ai găsit o amatoare și nu o lasă scap. De ce nu, domnișoară, are gust. Dacă ai văzut cum s-a aruncat astăzi această domnișoară, de pe vârful Costicalion, lacul Iscaiarbi, ai fi cunoscut mai bine gusturile ei. Cum, dumneata ai sărit de pe Costicalion? Dumneata? Da, eu. Vrei să organizăm o întrecere, domnișoară? Nu-l luați în seamă, domnișoară. Soțul meu e tare glumeț. Ba nu, Ilona, nu poți să-l refuzi. Și afară de asta trebuie să scoatem din lac briliantul tău. Ce briliant? Cercelul mătușinii care a murit. Singura mea avere. Probabil că s-a deschis încuietoarea și s-a dus la fund. Stăpână, masa e servită. Bine, sale. Să mergem. Da. Vă rog, poftiți la masă. Ilona, un moment. Arne, rămâi și tu. Da. Ana, veniți și voi. Venim îndată, mamă. Venim, mamă. Vă aștept. Uf, bine că au plecat. Mai respirăm puțin. A, iată și pe doctorul nostru. Prezent împreună cu farmacistul. A, domnul farmacist știe să cânte la chitară? Și râște. Și doctorul la flaut? Da. Ei, doctore, da. Ne veselim sau ce facem? Da, da. Un coniac. Un coniac. Ei, Arne, nu exagera.
o să trebuiască să faci pe stăpânul la masă. Azi la masă o las pe Marta să fie și stăpân și stăpână. Vreau să ciocnesc cu Ilona. Numele dumneitale, Ilona, înseamnă bucurie. Și dumneata trebuie să aduci bucurie aici la noi, la Hiame, înțelegi? Dar ce la Hiame, așa de puțină bucurie? Nu este deloc. Doctore, farmacistule, să cântăm pentru această fată. N-am să te uit o viață întreagă și în suflet te voi păstra. N-am să uit că mi-ai fost dragă chiar de nu vei fi a mea. N-am să uit că mi-ai fost dragă chiar de nu vei fi a mea. Ce, vechinule, ai venit să-mi strici petrecerea? Vreau să vă vorbesc. Du-te, vechinule, dincolo, stăpânul Niscavuri nu ia de acasă, îl cântă unei fete. Domnișoara Ana, stăpâna vă cheamă la masă. Are să se supere? Da, hai, Arne, trebuie să mergem. Ne cheamă la masă, ne așteaptă. Duceți-vă, duceți-vă toți, eu rămân aici. Ei, trebuie să mergem cu toți, Arne. N-au să înceapă masa fără noi. Nu merg nicăieri. Vreau să-i cânt, înțelegeți? Cânt mai pe urmă, mai ai timp. Pastorul n-are să ne ierte dacă n-o să-i ascultăm cuvântarea. Du-te, eu vreau să cânt pentru Ilona, chiar dacă 10 popi vor slobozi tunete și fulgere asupra capului meu. Toată lumea așteaptă. Arne nu-i acasă. Ești bet. Turtă. Să-ți fie rușine. Nu mă așteptam ca tocmai azi. Marta, lasă-l în pace. Oh, ai grijă de el când se desmeticește adul dincolo. Hai, doctore, la masă. Poftiți. Și acum să dansăm. Cânte, doctore, și la farmacistule. Hai, hai, hai. Hai, Ilona. Cânte, cântați-mă, așa. Hai, Ilona, hai, Ilona, ce stai? Vino să dansăm. Vă mulțumesc, nu vreau. A, vrei să spui că nu știi? Știu, dar nu vreau. Nu te încăpățânai să vezi acum că bărbați din familia Niscavuri au mâini zdravene. De mine nu scape așa de ușor. Cânte, cânte, doctore. Lasă-mă, Arne, auzi? Da, nu te las, hai să dansăm mai. Hai, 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 așa, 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 așa. Nu, lasă-mă, Arne. Eu rog, nu mai pot. Ei, nu te supăra pe Ilona. Așa e firea lui, vijelioasă. Da. Și acum, și acum să bem. Nu mai bea, Arne. Ascultă, domnule Arne. Vreau să fiu. Mi s-a venit de așteaptă. Da. Trebuie să mergem. Duceți-vă, duceți-vă toți. Arne, doctore, farmacii, tremezi la masă. Nu opresc pe nimeni. Mă rog. Dar dumneata, Ilona, dumneata, așează-te aici lângă mine. Așează-te când îți spun. Arne, domnișoara Algren, nu e încă obișnuită cu manierele tale. Nu e obișnuită. De acum înainte, printre noi va trebui să trăiască. Aha. Înțelegi? Doctore, domnule farmacist, duceți-vă măcar dumneavoastră. Așa. Venim și noi îndată. Am să te uit. Arne, fii rezonat, te rog, nu mai bine. Mi-ai fost drag. Domnule Arne, trebuie să mergem. Și Marta poate să vină din ușii. Și atunci n-are să fie deloc plăcut. Păstra. Marta, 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 mai slăbește-mă cu Marta. Eu vreau să cânt pentru Ilona, înțelegi? De ce pot să fac? Nu ți-e frică să rămâi cu el? Nu. Ai să-l aduci acolo? Am să-l aduc. Bine. Du-te. Nu te teme pentru mine. Bine, Ilona. Ești curajoasă. Nu ți-a fost teamă să rămâi cu un om beat? Nu ești beat. Te-ai prefăcut. Poate. Bei un păhăr de coniac? Nu beau. Și nici dumneata nu mai bea. Bine. Bine, nu mai beau. Ai să vii mâine dimineață să sar de pe Coschicaliu? Nu știu. Soția și mama dumitale nu s-au arătat prea încântate de ideea asta. Și nici alții. Ai de gând să joci după cum îți cântă ei? Trăiesc cum vreau eu. Unde ai fost aseară? Am dus să mă plimb. Și de ce nu m-ai luat cu dumneata? La Hiame, fetele nu admiră natura singure. Dar mie nu mi-a fost frică singură. De ce te-ai prefăcut că ești beat? Sunt într-adevăr beat. Dar nu devin. Am vrut să rămân cu dumneata.
să stăm de vorbă. Vorbește. Desigur, ți se pare curios, ridicol. Noi cei de aici suntem neciopliți, plictisitori. Nu știm să vorbim. Nu-i nimic, o să înțeleg. Noi nu avem în vine sânge, ci plumb. Poate de aceea la Niscavori femeile sunt mai puternice decât bărbații. Iar în căpățână avem un fel de mocirlă. Greu. Dar trebuie să devin din nou bărbat, înțelegi, fetițo? Dă-mi mâna. Nu mă atinge. Vino mai aproape. Așa. Îți amintești ziua când am venit să te întâmpin la gară? Îți amintești? Da. Te uitai la mine și mie mi se părea că o trestie subțirică pe care o leagă în vântul de dimineață îmi atinge fața. Îmi amintesc strângerea dumitale de mână, caldă, puternică. Te-am întrebat atunci în mașină de ce te-ai făcut învățătoare. Te-ai uitat la mine și mi-ai răspuns că vrei să fii mai aproape de popor, să trăiești pentru el, să fii acolo unde e greu. Ții minte? Mm-hmm. Am oprit mașina și am încercat să strâng în jurul nostru rămășițele acelei obișnuite zile de vară. Iar eu mă uitam la profilul dumitale aspru, ars de soare, și la mâinile puternice care țineau cu atâta siguranță volanul. Și aș fi vrut să mă lipesc de ele și să închid ochii. Noaptea nu mai dorm, mă gândesc. Lupt cu mine însumi, cu tine. În cap nimic decât mocirlă. Iar în mine nu sânge, ci plumb. N-am simțit încă niciodată viața în felul acesta. Cine te-a trimis? Cum ai îndrăznit să vii și să mă tulburi, să-mi întorci privirile de la pământul acesta? Pământul meu din care îmi trag viața, rădăcinile. Nu știu. M-am îngleștat de această viață care ești tu și nu o să-i dau drum. Da, nu avem altă cale. Totuși, ai soție. Femeia asta mi-e străină. Eu atâta știu, fără tine mă înnăbuș. Arne. Ion. Pot să vin azi la tine, spune, pot? Nu, Arne, nu se poate. Nu se poate. Da, da, mă, da, o să vin. Lasă ușa deschisă. Nu tremura, draga mea. Nu avem altă cale. Nu se poate, Arne. A trecut o vreme. Dragostea înfiripată între Arne și Ilona a căpătat rădăcini puternice. Prin sat au început să circule șoapte, vorbe care încet încet și-au făcut drum până la cuibul de piatră al familiei Niscavori. Îndeosebi Sandra Marianen, femeia cu ochiul ager și limba ascuțită, s-a străduit ca stăpânele din Niscavuori să afle ce se petrece cu Arne. Privește! Ce e asta? Un cercel? Da, cercelul ei. Frumos, briliant. Care va să zică l-a scos? Cât de dârzi sunt bărbații noștri și cât de discreți totodată. Soția se poate mândri cu un asemenea bărbat. Nu trebuia să-i inviți la noi. Și soția pastorului a spus ieri că nu e o femeie cinstită. Liniștește-te, Marta. Am să încerc eu să lămuresc toate. Și dacă s-o adeveri ceva, o să facem împreună la șaftel ca să scăpăm de dânsa.
Probabil că a sosit domnișoara Algren. Nu se dau voie să intre aici. La urmă urme, o jumătate de casă mi-aparține. Ascultă, Marta! Clebetirile femeilor nu au putut să zdruncine niciodată zidurile acestei case. Și cât timp voi fi eu în viață, n-au să le zdruncine. Lasă totul pe seama mea. Iar dacă ai măcar un dram de minte, să nu-i spui lui Arne niciun cuvânt, ai înțeles? Să te faci că habar n-ai. Și acum du-te. Cercelul lasă la mine. Hai, du-te, Marta. Stăpână, a venit învățătoarea. Da. Bine. Poftește-o să intre. Poftiți, vă rog. Ce iarnă minunată, stăpână! Bună ziua! Bună ziua, domnișoară! Sali, da. Cafea. Da. Sunteți bolnavă? Ce aveți? Reumatismul. Așează-te aici, mai aproape de mine. Da, tot cu un singur cercel umplit. Lăudărosul acela de Arne nu ți-a găsit perechi? Cred că nici nu l-a căutat de când ne-am aruncat împreună să-l căutăm în fundul apei. Vă amintiți? Da, așa el. Promite, promite și până la urmă. Sali, lasă tava aici. Te rog, domnișoară, servește. Mulțumesc. Fiul meu nu e acasă, e plecat la adunarea parohială, iar pe nora mea o doare capul, așa că o să fii nevoită să te plictisești în tovărășia unei femei bătrâne. Vai, de ce spuneți asta? Ce liniște nemaipomenită e aici la dumneavoastră, la Niscavori. Când urcam dealul, mă gândeam cât de severă și de inaccesibilă pare casa dumneavoastră de acolo de jos. Da. Casa asta a clădit-o bunicul bărbatului meu. A plecat din sat și și-a ridicat casa aici, pe stânca asta, Niscavori. Casa are temelie trainică. Se simte, se simte lucrul acesta. Îmi mai ia puțin zahăr. Mulțumesc. Dar dumneavoastră, dumneavoastră de unde sunteți? Eu am fost adus aici de la Langelmiachi. Soțul meu trebuia să ia o fată cu bani ca să-și mărite surorile. Cu banii mei s-a întărit temelia. La vremea ei și soacră mea adusese bani în casă. Tot pe drumul acesta a mers și Arne, fiul meu cel mic. Casa asta s-a făcut cu banii nevestelor și se păstrează prin blaga bărbaților. Cred că viața noastră tot așa are să urmeze și de acum înainte, pe drumul arătat de cel de sus. Domnul Arne și-a ales singur soarta asta? Soarta omului e hărăzită de Dumnezeu. Și Arne a făcut ce trebuia să facă. Mai vrei cafea, domnișoară? Mulțumesc. Mulțumesc. Interesant. Ce anume? Faptul că bărbații din familia Niscavori s-au căsătorit întotdeauna cu femei bogate. Da, întotdeauna au știut să-și ia ce le trebuia. E, dar pentru femeile din familia noastră, piața nu a fost întotdeauna o alee de trandafiri. N-a fost. Tatăl soțului meu, de pildă, avea o fică în sat. Soțul meu era și el afemeiat. În multe case din Hiame și din Alachiul sunt copii ale căror mame au primit uneori grâne din hambarele de la Niscavori. Nu sărăcea moșia din cauza asta. Atât numai că
Stăpânele casei aveau nevoie de multă voință și multă răbdare. Și ați răbdat și dumneavoastră? Sau poate că n-ați știut nimic? Știam tot. Dar la Niscavori oamenii nu se frământă pentru fleacuri. Vă vorbea cel puțin despre asta? Ce rost are să vorbești? Probabil că încă niciunul dintre bărbații dumneavoastră nu a fost surprins de o adevărată furtună, puternică și primăvăratică. O furtună care dă peste el, îl amețește și îl duce cu ea. Bărbații noștri au rădăcinile bine prinse de stâncă. Ele nu se smulg, chiar dacă se joacă uneori cu vântul de la miază zi. Da. Într-adevăr, un cuib de piatră. Și legile dumneavoastră sunt de piatră. Pentru dumneavoastră cuvinte ca fericire, adevăr, libertate. Fericire înseamnă când iarba și ovăzul cresc atât de repede de parcă le auzi crescând. Iar libertate e atunci când ai dreptul să alungi de la poarta moșiei Niscavorii pe oricine vine nechemat. Toate celelalte nu înseamnă nimic. Dar închipuiți-vă că unul din băieții Niscavorii ar crește deodată cât un uriaș și-ar razvârli cu piciorul această stană de piatră care-i stă în cale. Băieții noștri sunt cuminți. Nu se bagă între uriaș. Intră. Vila, Arne, bună ziua. Bună ziua, mamă. Iată și pe Arne și Simola. Nu știam că ai musafiri. Bună ziua, stăpână. Bună ziua. Iertați-ne că am venit nepoftiți. Bună ziua, domnișoară Ilona. Bună ziua. Ce noutăți la parohie? Cine a fost ales în Consiliul de Patronaj al școlii? A fost realeși toți cei care au fost și înainte. Simola, da. Vii diseară la farmacist să facem o partidă de cărți? Arne, ar fi timpul să mai isprăviți cu cărțile. Da. Marta e supărată, fiindcă în fiecare seară umbli haimana prin sat. Da. Știi, domnișoară, ea nu adorme până nu-l are lângă dânsa pe Arne al ei. Oare? Însoară-te mai repede, Simola. Să ai și dumneata acasă pe cineva care să-ți încălzească așternutul. Bine, dar bine, dar toată lumea are să o invidieze pe nevastă mea. Eu n-aș fi crezut niciodată că Arne are să fie un soț atât de atent și de tandru. Mamă! Fără Marta lui nici nu poate trăi, deși nu arată asta față de lume. Te rog să lăsăm asta, mamă! Nu, eu știu că ești un soț atent, grijuliu. Eu atâta-ți spun, mamă. Odată se vor deschide aici larg ferestrele și ușile și toate aceste duhuri păzitoare se vor duce la naiba. Glumești, dragă băiete. Da. Trebuie să plec. Domnule Simola. Domnișoare. Mă conduci? Da, cu multă, cu foarte multă plăcere. Îți mulțumesc că ai venit, domnișoară. La revedere, stăpâna. La revedere, stăpâna. La revedere. La revedere, Arne. La revedere, la revedere, domnule agronom. Arne, știi, astă noapte Sandra a văzut în curtea școlii urme de schi. Probabil că erau ale lui Simola. Da, bine, bine. Se vede treaba că s-a îndrăgostit serios. Ei, desigur, o femeie atât de cultă merită să fie stăpâna unei moșii mari. Mamă! Simola nu e în situația noastră, el n-are nevoie de bani. Mamă! Ce e, Arne? Te-ai schimbat la față. Ce te-a apucat? De ce ai trântit ceașca? Ia mai bine toată tava și arunc-o pe geam. Ai să faci și mai mult zgomot. Ești rea, mamă. Te urăsc. În zadar te amesteci în viața mea. Eu... Sali! Sali! Da, stăpână. Poți să strângi cioburile. Thank you.
trebuie să te duci, Arc. E trecut de miezul nopții. Nu pot, Ilona. Arne. Arne. Trebuie să pleci. Măcar o dată să fim împreună toată noaptea. Să dormi pe brațul meu. Cred că mama ta bănuiește totul. Ce a vrut astăzi de la tine? Să te mărite cu Simona? Între altele. Nu te supăra pe ea. Eu înțeleg totul foarte bine. Și nu mă tem de nimic. Sunt fericită, Arne. Ești într-adevăr fericită. Mi-e teamă că ție ți s-ar putea întâmpla ceva. Te tem că am putea avea un copil. Și tu parcă nu te temi de asta. În fiecare zi mă aștept să-mi spui. Arne! Dragul meu! Să-ți spun tot, tot! Spune, Ilona. Da. O să am un copil. Ilona! Gândește-te, Arne! Ilona! De la tine! Sunt atât de fericită, Arne. Nemaipomenit de fericită. Dormi, iubito, lângă mine. Chipul tău să-l simt aproape. Părul tău șuvoi de ape, gura freamăt de suspini. Ilona, draga mea Ilona, sunt un ticălos. Nu, Arne. Știam că la asta vom ajunge. Eu nu mă tem de nimeni și de nimic, Arne. Pentru că tocmai din dragoste și numai din dragoste trebuie să se nască viața. S-a întâmplat ceea ce trebuia să se întâmple. Hai să vorbim fără ocoluri, Ilona. Eu știu că trebuie să aleg între tine și Niscavo. Arne, eu nu vreau nici să te rog și nici să te silesc să-ți părăsești familia și să pleci cu mine. Nu vreau să-ți jur iubire veșnică, să mă agăț de tine, să-ți fiu o povară. Lasă să hotărască viața pentru noi. Dacă ai să poți să vii, ai să vii cu mine. Dacă nu ai să poți, n-ai să vii. Asta e tot. Și poate că... Nu, sunt sigură. Îți jur, Arne, viața fiului nostru va fi mai bogată, mai vie, mai luminoasă decât viața copiilor de la Niscavori. Nu știu, nu știu. Ce e asta, Arne? Auzi? Am să spun lumina. Nu, nu, nu trebuie. Asta o să atragă atenția. Urcă cineva pe scară. Ei, o fi venit careva la vaină, învățătorul. La tine n-are cine. Aici bat. Cine poate să fie? E Marta. Marta? Așteaptă, nu deschide. Nu trebuie să mă găsească aici. Arne, ce vrei? Fereastra asta e deasupra verandei? Da. Din bunul ăsta te umori. Marta, nu deschide sparcușa cu toporul. O să sar pe acoperiș de acolo jos. Să deschizi când o să mă vezi dincolo de poartă. Arne, poate că e mai bine. Fie ce-o fi. Nu, nu, nu se poate. Asta nu se poate. Să-i întâmpinăm deschis cu capul sus, cu mântrie, Arne. Bagă de seamă, eu n-am fost aici. Arne! Arne! Liniștiți-vă, cu ce trebuie nevăliți în camera mea? Unde e soțul meu? Domnule învățător, protestez.
Nimeni nu are voie să ne pustească noaptea în camera mea. Învățătorul Vaine are dreptul să controleze dacă învățătoarele nu se dedau în camera lor la desfrâu. Nici o fată nu are dreptul să primească noaptea bărbați în camera ei dacă e cum se cade. Aici nu este locul și nici timpul să discutăm purtarea mea. Dacă sunteți nemulțumit de ceva, adresați-vă Consiliului de Patronaj. Așa. Unde e soțul meu? Iată, priviți, pe patul ăsta au stat culcați. Unde e soțul meu? Vă rog să ieșiți imediat din camera mea. Ah, crezi că oamenii n-au ochi și n-a văzut nimeni când a intrat aici? Trebuie să fie aici. Unde e? Liniștiți-vă, doamnă Niscavori, și duceți-vă acasă. Oh, și supărat nu-i nimeni. Asta e chiar insuportabil. Vă cer, în sfârșit, vă somesc să plecați. Stăpâna Niscavori. Ce s-a întâmplat? Marta, ce cauți tu aici? Eu... Tu n-ai ce căuta aici. Te înșel, mamă. Tocmai aici, la această femeie, a trebuit să-l caut pe fiul dumitale. Și unde-l vezi aici? Eu nu-l văd. Nu-l văd, dar știu că a intrat aici. Iată martorii. Taci! Să-ți fie rușine. Rufele murdare se spală în familie. Domnule Vaino, te rog, scoate-le pe toate de aici. Da, stăpână. Ieșiți de aici, muierilor. Afară! Și închide ușa după ea, domnule învățător. Marta, dacă ești în toate mințile, trebuie să înțelegi că Arne nu e aici. Poate s-a ascuns sub fotoliu, nu? Unde poate să fie? Nu fi cumva acasă. Cred că tocmai Arne venea cu schiurile din partea alea Chiulei când veneam încoace cu vechilul. Și atunci de ce ai venit aici, mamă? După tine! Tu ești aceea care m-ai ridicat din pace, m-ai silit să mă târui până aici bolnavă noaptea. Ai fi putut? De, vedeți, nu știu, soțul dumneavoastră n-a fost găsit aici. Aici n-a fost nimeni. Cum, dumneata spui că n-a fost? Da, îmi pare rău, dar probabil că e o tristă neînțelegere. Marta, pleacă imediat acasă. Ajunge. Vechilule, du-o pe doamna acasă și după aceea întoarce-te aici. Da, înțeles. Ilona strânge gulerul și cravata lui Arne până nu le vede careva. Le-am ascuns eu cu șalul. O, Doamne, să mă așed. Sunt obosită. Unde e Arne? Unde? Aici. Peste tot. Aici este urma capului său. Aici a fost ceasul lui. Când am venit acasă, ședea aici, în fotoliu la birou și scria pe hârtie. Ilona, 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 de sute de ori. Mamă, mamă a lui Arne, nu e așa că mă invidiezi? Mă invidiezi? Nu știu. Eu am crescut la țară, nu știu să vorbesc așa. Ascultă atunci, mama lui Arne, cât de frumoasă s-a făcut viața mea. Și toată frumusețea ei a venit odată cu Arne. Unde e? A sărit pe acoperișul verandei și de acolo în zăpadă. Cum? Nu, nu vă temeți, nu s-a lovit. Când fugea, mi-a făcut semn cu mâna. Ah, așa sunt ei, băieții ăștia de la Niscavori. Și acum, dumneata, ai să fii scoasă de la școală și n-ai să mai poți găsi loc ca învățătoare. O să-mi găsesc altă muncă. N-am să mă prăpădesc. El vine aici încă din toamnă. Cum stai? Ilona, da. Înțelegi ce vreau să aflu? Da. Sunt fericită, mama lui Arne. O să am un copil. Cum? Va fi un mic Arne, fiul lui Bălai. Sunt nebunit amândoi. Mama lui Arne, o să trebuiască să plec de aici. În orice caz, nu mai trebuie să vă întâlniți. Asta nu se poate. Oh, ce bine ar fi fost să nu se întâmple ce s-a întâmplat. Simol ar fi fost un soț atât de bun. Ai fi ajuns stăpâna unei moșii mari și fără datorii. A venit vechilul să mă ia. Ilona, eu nu-ți sunt prietenă și n-am să te apăr.
sunt prea bătrână. O să fac tot, tot ce-mi stă în putință, ca Arne să rămână cu Marta și gospodăria să nu se destrame. Nu o să-l puteți opri pe Arne. El singur nu o să vrea să mai vină. Faceți cum credeți, dar orice s-ar întâmpla, veți rămâne totdeauna pentru mine mama lui Arne. Nu te strădui degeaba. Nu o să-mi fie milă de tine. Știu. Sunteți de piatră. Rămâi cu bine, Ilona. Dumnezeu să te ocrotească. Mamă a lui Arne, eu am să plec. Nu cred că o să ne mai vedem vreodată. Probabil că nu o să-l mai văd nici pe Arne. Lupta cu Niscavori nu e pe măsura puterilor mele. Ah, prostuță. Stai să-ți șterg lacrimile. Vă rog un singur lucru. Cel din urmă. Nu mai am nimic afară de cercelul acesta. Dați-i lui Arne. Eu n-am nevoie de el. Să rămână amintire de la mine. Vă rog, mamă. Nu. Păstrează-ți cercelul. Uite, Ilona. Primește perechea cercelului tău. Cum? El? Da. A scos cercelul din fundul lacului Niscaiarvi pentru tine. Asta înseamnă că te iubește. Ești acum ce vrei? Să mă vezi cu lacrimi în ochi? Asta vrei? Bine. Nu. Uf, Doamne. Era atâta liniște la Niscavo. Ea-i stăpâna. Da, vechilule, viu, viu. Acasă ne așteaptă Arne și Marta. Te-ai întors, mama? După cum vezi. Dar tu, Arne, n-ai pățit nimic? Nu, ce să pățesc? Când omul sare de la o mare înălțime, s-ar putea lovi. Știi totul? Da, hei, și acum unde vrei să pleci iar? După doctor. Marta a avut un atac din mine. Aha, iarăși un atac. L-ați certat, probabil. Arne, te-a găsit acasă când s-a întors de la școală? Da. Ți-a cerut, desigur, zestrea înapoi. Mai dă-i puțină valeriană și nu mai e nevoie de doctor. Uite-o că vine. I-a și trecut leșinul. Cum te simți, Marta? Da, mai bine. Nu mă mai duc după doctor. Drag Arne, așează-te aici lângă mine. Dă-mi mână. Bine, bine, Marta, numai să te liniștești. Arne, cum ai putut să mă uiți? Așa e că nu-i adevărat? Nu. Așa e că n-ai fost la ea? Nu, nu, liniștește-te, te rog. Am întrebat-o dacă ai fost acolo și nu mi-a răspuns. Auzi ce ticăloasă. Doamne, dar dacă ea face toate astea cu un anumit scop? Ea împrăștie zvonul că o iubești. Și dacă o să aibă un copil, toți au să spună că e al tău. Nu, ea nu-mi prăștie zvonul. De asta sunt sigur. Chiar mâine o să trebuiască să convocăm consiliul de patronaj. Am să mă ocup chiar eu de asta.
și o să punem pe ordine de zi cazul ei. Marta, are să fie un scandal cumplit. Numele meu o să fie terferit. Arne, trebuie să facem lumină de plină. Altfel toată familia noastră este defăimată. Și tu trebuie să accepți. Dar și tu trebuie să te porți altfel, cu mai multă demnitate. Ei, ce mai bine, Marta? Mai bine, mamă. Poate că toate o să fie din nou așa cum au fost. Vă rog să mă iertați, mi se pare că m-am purtat prostește. Arne n-a fost acolo. Toate zvonurile pe care le-am auzit nu sunt decât clevetiri muierești. Asta ți-am spus și eu. Eh, atunci e bine. Înseamnă că între soții Niscavorii totul e așa cum trebuie. Chiar așa și este, mamă. La adunarea Consiliului de Patronaj, femeia aceea va trebui să spună că Arne n-a fost la dânsa. Dar cine știe ce-o fi având de gând? Da, desigur, se înțelege, o să spună. Și atunci n-are să mai fie nicio bănuială în privința lui Arne. Iartă-mă, Arne. Vai, cât de prostește m-am purtat. Acum însă totul e bine din nou. Noapte bună, mamă. Noapte bună. Arne, dragul meu, n-am să adorm, am să te aștept. Palid mai ești astăzi, Arne. Te doare capul sau ce-i? Mă uit la adevăratul bărbat din neamul Niscavorilor. Îți place fiul tău, nu? Nu te apropia de mine, nărodule. Uite șoseta în care țineai cercelul. Tu, mamă? Tu ai luat-o? Eu. Și cercelul l-am dat înapoi. Cui trebuia în locul tău. Cu toată împotrivirea lui Arne, atât bătrâna stăpână cât și Marta au manevrat ca purtarea Ilonei să fie adusă în discuția Consiliului de Patronaj. Iar în vederea acestui consiliu, bătrâna stăpână a socotit necesar să ia anumite măsuri pentru ca reputația familiei Niscavuori să nu sufere. Arne n-a venit? Nu, Marta. Acum o oră mai era cu lucrători în pădure, am fost acolo. Tu? Pentru ce? Nu m-a văzut, am vorbit numai cu vechilul. Iar ai început cu ale tale. Doar ce dumneata ai spus. Vezi cine a mai venit? Mi se pare că e Pentilia. Și ceilalți? Sunt dincolo în sufragerie, beau cafe. Niculia, farmacistul, Vaina, învățătorul, doctorul. Numai Simola n-a venit și ea. I-am spus însă lui Sali că pe ea s-o aducă de-a dreptul aici, la dumneata. A venit Arne? Nu, e pastorul. Du-te de-l primește și condu-l în sufragerie. Bine, mamă, dar dacă vine Arne? Vorbesc eu cu el. Te rog. Arne, Arne, cine știe pe unde umblă? Iată-l! Ce-i la noi, mamă? Curtea e plină de sămi. Va avea loc ședința Consiliului de Patron. Aici, la noi? Da, e mai bine să nu o ținem la școală. Ce înseamnă asta? Ce ați mai pus la cale? Trebuia să fii mai prevăzător, Arne. Domnișoara Alcrân va da acum socoteală în fața Consiliului de Patronaj despre musafirii pe care îi primește noaptea. Blestemați să fiți cu toții! Chinuiți o femeie! Părinții copiilor pe care i-are la școală, numai că nu o poartă în brațe. Copiii o adoră. La Hiami n-a mai fost niciodată asemenea învățătoare. Iar noi... Am auzit. Îmi pare și mie rău, dar... Dar ce să-i faci? Trebuia să se gândească mai mult. Afurisite mai sunteți voi, femeile. Sunteți în stare să înghițiți pe cineva de viu. Din toate crăpăturile ați ieșit ca niște șerpi. Ați început să șuierați. Poftim! Poftim, înflecați-mă! Înghițiți-mă și pe mine împreună cu ea! Ce legătură ai cu toate astea, Arne? Doar nu pe tine te-au găsit noaptea în patul ei. Nu tu ai sărit ieri pe fereastră de la etajul al doilea și la ea, supernă. N-a rămas nici gulerul tău și nici cravata ta. Nu te înțeleg, Arne. Cum văd, ai luat toate măsurile.
Adineaori, oricând veneam prin pădure, vântul îmi bătea în obraz. Și te gândeai? Da, mă gândeam, mamă, mă gândeam. Și îmi treceau prin cap niște gânduri pe care dacă le... Le cunosc pe toate. Da, tu știi totul, totul. Nu sunt noi pentru mine gândurile astea. Da, m-am gândit cum au trăit, cum trăiesc oamenii de la Niscavori. După legile de la Niscavori, fiule. Și dacă mie nu-mi plac aceste legi, și dacă eu vreau să-mi orânduiesc viața după alte legi... Când tatăl tău și bunicul, și poate că și străbunicul, se întorceau din pădure, te treceau și lor prin cap gânduri. Dar după ce beau cafeaua fierbinte, se încălzeau și se săturau de somn în așternutul moale al soției, uitau de aceste gânduri și erau din nou... Bețivi! Tata bea, mamă, s-a înnăbușit în cușca asta de piatră. Și eu o să mă apuc de beții dacă viața mea... Dacă... O să beau toate pădurile astea de braș de stejar. Averea familiei Niscavori n-ai s-o bei. De asta o să am grijă eu. A mai venit cineva. Arne, în sfârșit. Ce comedie au de gând să joace aici? Mâine toată lumea are să râde de noi. Lasă să râde, dar în schimb... Faceți ce vreți, dar fără mine. Arne, dacă ai să pleci, n-ai să ne ajut să o dăm de gol pe această femeie. N-am să mai cred în tine, auzi? Mi-ai promis că ai să păstrezi liniștea familiei noastre. Bună seara. Bună seara, Simona. Bună seara. Ce frie. Ești înghețat. Ți-ar prinde bine o cafea. Da, mulțumesc. Trece în sufragere. Da, da, cafea. Cafeaua e lucru mare. Eu plec. Nu pot lua parte la această comedie pe care ați spus-o la cale. Stai, Arne. Stai, te rog, Arne. Dar ce-i cu Arne? Pare foarte agitat. Poate că dumneavoastră stăpână ar fi bine să... Mă duc să vorbesc cu el. Ah, ai venit, domnișoară. Sali mi-a spus. Da, da. Mă întorc îndată. Domnul Simona o să țină de... Bună seara, Ilona. Bună seara, domnule Simona. Și dumneata ești aici? Păi cum altfel? Hei, iată-ne din nou în salonul ăsta. De ce ești atât de tristă? Eu? Nu. Mi-a fost greu la deal cu schiurile pe piscolul ăsta. Te orbește vântul, nu vezi nimic. Am înghețat. Nu, de obicei n-ai ochi așa de... Nu, știu eu. Ești tristă, îngrijorată. Te tem că ai să capeți o săpuneală? Nu, n-o să ți se întâmple nimic. Toate astea sunt aiureli, invenții, clevetiri muierești. Doctorul și cu mine n-o să îngăduim să fii insultat. Mulțumesc. Dar oricum trebuie să fiu tare. Foarte tare. Ce să fac ca să te înveselesc? Uite, să sar în fața dumitului sau... Nu, Simona, nu. Asta nu se ajute la nimic. Penicrijește toată mascarada asta a consiliului? Sigur. Am o idee. Până terminei de băut cafeaua, eu am să te duc acasă. Dar nu, de ce ai venit? Ca să-și bată joc de fată cinstită? Hai să plecăm. O să mergem atât de repede. Ești un om bun, foarte bun, domnule Simona. Dar eu rămân aici, fie ce-o fi. Acum este și prea târziu. Da, au venit judecătorii. Ai fost urmele acelea de schi. Nu pot să sufăr clevetirile muierești. Când le aud îmi vine să o iau la fugă. Și ca învățătoare e excepțională. Care dintre noi n-a greșit? Da, tristă poveste, dureroasă. Nu știți, domnule pastor, ce cuvânt e ăsta? Vivisecție. Am uitat. Dacă e vorba de vivisecție, asta înseamnă când se fac operații experimentale pe vreun organism viu, pe iepuri de casă, să zicem, sau pe cobai. Dar de ce mă întreb? Așa a spus doctorul. Unde e doctorul? A plecat. N-a vrut să rămâne la ședință. Și doctorul ăsta, ce ateu, ce ateu. Bună ziua, stimată stăpână. Bună ziua, domnule.
Mi se pare că s-a strâns toată lumea. Da, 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 da. Domnii, o să-mi dea voie să fiu și eu de față. Oh, oh. Chestiunea privește în oarecare măsură. Se înțelege, se înțelege. Vă rog, chiar cu atât mai mult cu cât doi dintre membrii Consiliului lipsesc, exact. Doctorul și agronomul. Iar dumneavoastră și doamna Marta sunteți supleanti în Consiliul de Patronat. Mulțumesc. Vă rog, luați loc. Vă mulțumesc. Domnișoară Ilona, așează-te aici, alături de mine. Mulțumesc, stăpână Niscavori. O să stau în picioare, doar sunt acuzată. Nu, domnișoară Algren, nu sunteți. Toți membrii Consiliului au stabilit că nu vom ține astăzi ședință oficială. O să încercăm să descurcăm toate, ca să zic așa, într-un cadru familiar. Dacă încercarea noastră nu va fi încununată de succes, de-abia atunci va trebui, desigur, într-un cadru oficial. Așa că vă rog, luați loc. Luați loc. Oh, mă rog, mă rog. Dacă nu vreți să ședeți, e altceva. Doriți să spuneți ceva, domnule Nichilea? Vreau să spun că, după mine, este o chestiune excepțională de serioasă și de importantă. Acum când principii morale excepțional de importante sunt excepțional de zdruncinate în satul nostru, a venit vremea. Rog pe domnul pastor să treacă la fapte. Pentru mine este foarte important să se afle cine răspândește zvonuri false despre soțul meu. Da, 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 bine, da, da, să începem, să începem. Domnule învățător, n-ai putea dumneata să ne spui... Cu plăcere, cu plăcere. Datoria mea ca director este să păzesc prestigiul școlii. Ce se întâmplă însă? De câteva săptămâni se vorbește în sat că domnișoara Algren, învățătoare, primește noaptea bărbați. Mă doare, dar sunt silit să mărturisesc că eu însumi am auzit de câteva ori noaptea o voce bărbătească în camera domnișoarei. Vedeți, domnilor? Acest fapt nemai auzit. Pătează cinstea școlii. Și de aceea Consiliul este obligat să ia măsuri. Cu atât mai mult cu cât în această tristă istorie este amestecat încă o persoană care din păcate lipsește. Un membru respectat al Consiliului nostru de patronaj. Acest lucru este dovedit? Nu, dar pentru asta ne-am adunat aici. Da, nu știu, nu știu cu ce să încep. Cred că în primul rând trebuie să întreb. E adevărat că la dumneata veneau bărbați noaptea? Da, domnule pastor. Dar numai unul. Da. Poate că veți fi bună să ne spuneți cine este acest bărbat. Da, da, cine, cine este? Asta este o chestiune care mă privește personal. Și nu mă socotesc obligată să spun Consiliului numele musafirilor mei. Domnule pastor, femeia asta vrea să arunce o pată asupra bunului renume al soțului meu. Poate că vrea să folosească de această minciună pe Marta! Rog pe cei prezenți să o ierte pe doamna Niscavori. Nu vă îngrijiți de mine. Doamna Niscavori nu mă poate jigni. Întregul fiame strigă și-l acuză pe soțul meu. Nimeni nu are dreptul. Liniștiți-vă, doamna Marta, și dați-ne voie ca noi singuri... Fița mamei, domnule învățător, invitați martorii. Da, să vină martorii. Cu sfârșit vom afla. Serafina și Sandra, copii, intrați. Intrați. Mai aproape, mai aproape. Puteți confirma că ați văzut noaptea trecut un bărbat venind la domnișoara Algren? Da. Da, domnule pastor. Când mă pregăteam noaptea să ies în curte, i-am spus Sandra, hai cu mine. Fără vorbărie inutilă. Răspundeți scurt. Ați văzut noaptea trecut un bărbat intrând la domnișoara Algren? Da. Da, am văzut. Un bărbat așa, înalt. Dar Sandra? Era înalt. Așa. Da, nu prea. Cum? Așa, potrivit. A scos din buzunar ochii, a descuiat ușa și a intrat. Așa. Poate să spună Serafina cine era acest bărbat? La început
Am crezut că era să bă unii scavori. Ce? Dacă mă gândesc mai bine... Da, da, Sandra și Serafina, gândiți-vă bine să nu greșiți. Da, stăpână. Chestiunea asta e foarte serioasă. Dacă mă gândesc bine, acela era ceva mai scund. Și mergea, nu știu cum a plecat. Da, da, da. Da. Și mie mi s-a părut tot așa. Să jur că era stăpânul Niscavori, desigur că nu pot. Desigur că nu pot. Dar poate Serafina să jure pe Biblie că nu a fost stăpânul Niscavori? Pe Biblie? Nu știu. Nu. Nu pot să jur că nu era stăpânul Niscavori. Domnule pastor, dacă e vorba de sfântul jurământ, atunci mi-e teamă să pun mâna pe Biblie, că nu prea se vedea bine. Era pare întuneric. Plecați de aici, amândouă! De ce ați pălăvrăjit fără temei? Refuzul dumneavoastră de a-l numi pe oaspetele dumneavoastră aruncă, după cum s-a mai spus, o pată pe bunul renume a unui bărbat respectat. Soț exemplar! Eu sunt un om matur, domnilor, și sunt în deplinătatea facultăților mele mentale. Îmi îndeplinesc cu conștiinciozitate obligațiile de învățătoare. Trăiesc modest, ca și alții. Desigur, mă interesez și eu de viața oamenilor care mă înconjoară. Dar nu mi-a trecut niciodată prin cap să aflu cine și când le vizitează pe domnul pastor în dormitorul său. De aceea socotesc că nici alții nu au dreptul să se amestece în viața mea personală, atâta timp cât acest lucru nu pricinuiește vreun rău societății. Dar purtarea dumneavoastră pricinuiește rău. Societatea nu poate permite unei femei să aibă legături cu un bărbat dacă ea nu e cununată cu el. De aceea vă invit să ne spuneți adevărul. Acest adevăr mă privește personal. Îmi pare rău că am venit aici și nici eu nu știu de ce am făcut-o. Știu însă un singur lucru. Va trebui să părăsesc munca de la școală. Mâine veți primi demisia mea. Aici, după câte văd, nu mai am ce să fac. Stăpâne Simola, da? Ai fost atât de bun și mi-ai propus. N-ai vrea să mă duci acasă? Așteaptă puțin, Ilona. Domnilor, până acum am tăcut. Și despre mine se spun tot felul de vorbe. Numai că eu nu le dau nicio atenție. Dar aici este în joc cinstea unei fete. Singură și lipsită de apărare. Noi o cunoaștem bine cu toții. Și eu nu pot permite să... Într-un cuvânt, bărbatul care vine la ea... Sunt eu! Și vă rog să o lăsați în pace! Relațiile dintre noi vor fi oficializate la biserică atunci când ea o să-mi acorde cinstea să fie soția mea. Stăpâna Niscavuri mi-a promis chiar să fie pețitoare și cred că ea nu o să refuze să vă confirme singură acest lucru. E drept, am vorbit despre asta. Asta-i tot! Sunteți satisfăcuți, domnilor? Simola! Mie îmi pare foarte rău. Simola! Și cum rămâne cu schiurile atunci, domnule pastor? Nu e excepțional de interesant schiurile? Suntem foarte încurcați. Iertați-mă, domnișoară, dar iată rezultatul. Iată ce se întâmplă când oamenii nu se logodesc pe față. Oho, Simola, Simola! Simola! Primește această propunere, Ilona, și fii binevenită în cercul nostru. Îți doresc toate cele bune. Simola e un om bun și un gospodar bun. Mă gândeam chiar să mi-l fac ginere, să-i o dau pe Ana, dar... Da. Dumneata, ai mai mult noroc. Stăpâne Simola, ești un om generos și sunt foarte recunoscătoare pentru bunătatea dumitale nesărmurită. Dar nu e adevărat, domnilor. Nu e adevărat. Nu Simola venea la mine. Cum și și nu el rămânea la mine până dimineața. Ce înseamnă? Nu puteți să-mi explicați ce înseamnă asta, domnilor? Nu înțeleg nimic, o încurcătură cumplită, monstruos, destrăbălare pe față. Și ea însăși spune... Eu cred că n-are rost să ne mai continuăm ședința. Dacă nu e el, atunci cine? Domnule pastor, trebuie să o silit să spună cine e acest bărbat cumplit. Alta! Are să-ți pară rău, să știi.
Și poate chiar până la sfârșitul vieții tale. Vedeți? Toți sunt împotriva mea, domnule pastor. Ajutați-mă! Ajutați-mă să spună, să jure aici că nu e Arne! Nu e soțul dumneavoastră, doamnă Marta! Cu totul alt om a fost la mine. Cu totul alt om. Ha! Uitați-l și pe Arne, poate că el ne va spune. Da. Am să vorbesc. Eu sunt bărbatul care venea la Ilona. Cum? Acum o pot spune răspicat pentru că mi-am ales drumul. Am să te iau cu mine, Ilona. Vii. Te voi urma oriunde, Arne. Nu! Nici o clipă nu mai stau în casa asta. Plec! Nepătrunse sunt căile domnului stăpână. Eu am să mă rog. Dumnezeu să te ocrotească, pastore. Și noi ne vom retrage. Vedeți? Bine, domnule farmacist. O să plecăm. Domnule Simola, mai rămâneți? Vă ajung îndată, domnilor. Să mergem, domnule învățător. Hai, domnule farmacist, extraordinar, domnilor, nu mi-aș fi putut. Ce e, Ilona? Pleci? Da. Plec cu bucuria că vom fi totdeauna împreună. Noapte bună, mamă. Oricum, chiar dacă nu vrei să-mi dai mâna, pentru mine tot mama lui Arne rămâne. Noapte bună, Arne. O conduc eu. Îmi dai voie, Arne? E viscol mare afară. Mulțumesc. Să mergem, Simola. Dumneata, dumneata ești prietenul meu bun. Mulțumesc. Noapte bună, stăpână. Mama. Pe tine te uitasem. Plec și eu, mama. Mă duc după Ilona. Aici nu mai am. Taci! Știam că așa se va întâmpla și mă temeam. Fetișcana asta netrebnică, cu mâinile slabe, a urnit din loc o singură piatră la niscavori și totul s-a prăbușit. S-a prăvălit jos în prăpastie. Da. Eu mai sunt în viață și atâta timp cât mai sunt în viață și mai sunt aici, stăpână, Niscavori are să trăiască. Eu am să-l păstrez. Ce-o mai fi pe urmă? Nu știu. Piei din fața ochilor mei, iar la mormântul meu, să nu-ndrăznești să vii, auzi? Să nu-ndrăznești să vii. Arne! Arne! Totul! Arne! Să fii! Să fii!
Ați ascultat Cuibul de piatră de Hela Vorijoki, adaptare radiofonică de Ștefan Tita. Distribuția a fost următoarea: stăpâna Marieta Anca, Marta Simona Bondoc, Arne Ion Dichiseanu, Ilona Leopoldina Bălănuță, pastorul Nicu Dimitriu, artist emerit, soția pastorului Natasha Alexandra, artistă emerită, doctorul Aurel Ghițescu, artist emerit, farmacistul Tudorel Popa, stăpâna Martila Marieta Rareș, artistă emerită, Sandra Rodica Tăpălagă, Sali Virginia Stoicescu, vechilul George Iliescu, Vainio Mircea Crucianu, Nichilia Ștefan Mihăilescu Brăila, artist emerit, crainicul Ludovic Antal, regia tehnică inginer Tatiana Andrejcik, regia muzicală Timuș Alexandrescu, regia artistică Constantin Moruzan, artist emerit.